Salut la toată lumea, eu sunt Adrian, astăzi o să vorbesc cu glasul meu normal, atunci vorbeam cu jumate de glas, dar nu nimic, așa. Astăzi o să jucăm Vector în Rebirth, nu știu de ce nu s-a uploadat, dar stați puțin, nu nimic, o să postez altul. Și n-aș dori să încep totul de la început, fiindcă ar fi destul de nașpa. Așa, hai. Așteptăm. Aha. Uite că s-a și încărcat video, eu dar m-am mutat, nu trebuie să văd. Și să fac, nu știu dacă să-l fac, dar nu aș dori. Levi. Ca papușilor Levi. Așa. Mă scuzați că o să mă ieșea pe așa. Da, hai, treci mai mai. Nu știu mai încet. Să mă aud eu. Nu nici bine clipuri, chiar și-al din gripătă. Acum nu m-am auzit clar, din cauza la muzică. Ce asta, mă învață, mă, pe mine, boss, în Vector, mă, sau ce? Nu. Nu, bă! Ce asta? Nu știu atunci. Da, accelerate. Bun. Aha, frumos. Jump, trample. Așa că am încheiat primul nivel. Am ușa început. Avem. Da, cât mai mult? 40. Hai că bun. Trecem la următorul. Și aș dori să în videoclipul următor, aș dori să vedeți ce să reacționez la un videoclip un videoclip foarte amuzant. Eu l-am mai văzut deja, e super șmecher, tipul Puștanu, că-i Puști, ce comedie. Trebuie să vă uitați și voi. Puștiu merită like, să doriți voi, numai să-l puneți. Chiar dacă e din 2015 și noi suntem 2016. Aha. Da, trucuri trebuie să fac, dar nu nimic. Trecem mai departe. Nu o să avem bani. Să fie mai bine. Luăm toate trucurile. Fiindcă sunt și la... Este și o promoție, gen bonus. Acolo poți să... Acolo în parcă trebuie să iei versiunea toată, full. Dar trebuie să plătești. Dar eu am o șmecherie ca să le... Aha. Nu asta, măi, așa. Uite ce aproape Hunter-ul. Fugi, mă, slăbește. Slăbește, mă, ce cu tine. Așa, bine că s-a greșit. Aha. Uite, fix colțuri. Norochior. N-aș spune decât norochior. Hai, băși. Jump, trample. Și asta. Dacă nu aveți acolo, apă aveți și plin. Hai, să mă concentrez. Hai.
Da, și e 10 și 48 și o filmez. Da, ce să faci? Trebuie să filmez și eu, să ajung popular. Da, că din păcate abonați. Cei 4 abonați ai mei nu se mai uită la videoclipuri. Cred că ce să mai ținui atâta. Dacă se uită, lasă să se uite, că eu văd și vizionările și like-urile. Eu nu le-am dezactivat. Așa că cei 4 abonați ar trebui să aibă grijă. Hai mă, ce, voi vă bateți joc de mine. Îi bat joc de mine, ce asta mă? Da, și mi-a spus unul în comentarii, am dus vlog, apropo să intrați la dânsul canal, să dați subscribe, chestii de astea. Aha. Dacă mi-a spus că să vorbesc mai frumos ca românul. Du-te mă, e Moldova, nu-i România, ce vrei de la mine? Vorbesc cum a învățat țara mea, nu cum mă învață România. Nu, salut, ce faceți voi? Bine v-am găsit. Eu spun cum vreau, gata, eu. Nimeni n-are nicio comentariu cu vorbile mele. Ia uite, am ușa să mă corectez. Nu vorbile, măi, vorbile. Vorbile mele, sau nu mai știu cum acolo. Da, așa. Da. Noi trebuie să ne concentrăm. Să câștigăm. Seria asta de mă nebunești. Din cauza asta eu uite unde am ajuns. Din păcate mi-a venit ceva, nu știu ce. Așa frumos. Nu, fix pe margine. Este. Așa frumos. Așa. Și sare și... Ce rahat e asta? Ce rahat e asta? Ce șmecher. Hai. În sfârșit o dat domnul. Că deja m-am enervat. Ia și mă doare deja și capul de la muzica asta. Asta cât? Aia, 4. Da, și de să vă arătăm. Este bonus. Upgrade to deluxe version. Allah. Da, vrei să dai aloc, uite. Șmecheria. E, corci, nu ne pierdem. Avem, așa, reverse vault și pe că nu luăm. Nici nu luăm. Așa, frumos. Hai, treci mai departe. Așa, frumos. E de sub. Sărim. Așa trebuie și backflip. Nu mai pot. Backflip-ul. Dacă. Mă băi de atâtea ori. Doamne, moment corect nu mai pot. Ce-am trube. Ah, am prins cu capul. Trebuie să fie gol frumos. Opa, a sărit perfect. Este. Aha. Și aici se termină. Aici se termină și apara. Hai, o facem de ultima 5-a, că deja mă enervez. De ce ar da la 8? Trebuie să trec pe asta. Am cumpărat un truc și destul de mult. Un truc faci mult costea. Opa, și de la Hunter și mai greu, pentru că aproape n-a să trebuie să joace nici un truc, nici numai dacă așa nu se joace. Și e aproape imposibil. Eu mișcat deja la lui. Tipa era la tehnologie.
Sărim ce scaune ca un grill. Așa, frumos, hai, nu. Asta, cred că nu merge. Așa. Da, și dacă vă întrebați, nu, vreau să vă aduc aminte să-mi lăsați întrebări pentru Q&A, adică questions and asks. Maximum 4. Maximum 8 întrebări, 2 întrebări de fiecare. Trecem la 5 aș terminăm episodul. 5. Cam așa trebuie fiecare episod, de 5 până așa, pe sfârșit. Și eu nu știu cum așa. 3 și așa 33 de stele sunt într-un... Am făcut o greșeală enormă. Fac. Mi-am dat seama, întreba. Nu e ca așa. Hai. Da, ne concentrăm. Mai nu. Ce cacat se întâmplă? Cacatul vieții de cacat. Așa. Cam atât a fost și pentru acest episod. V-am pupat. Pa, pa.